foarte bine. Într-o zi atât de călduroasă, trebuie să vă spun că urmează să mergem la mare, așa că trebuie să luăm niște trollere și ne-am gândit astăzi să mergem, să dăm o fugă prin magazine, să vedem dacă găsim ceva frumos care să ne placă. Evident, pentru copii să fie ceva cu entertainment așa pe ele, dacă se poate, ar fi ideal. Pentru că își fac bagajul cu altă energie, nu? Atunci când ai un troller care îți place cu adevărat cum arată. Eforie Nord, ai un like, chiar de pe plaja Agigea, cred că se numește, sper să nu mă înșel. Foarte, foarte, foarte fain. Merită, chiar merită, nu regretăm nici măcar o secundă, foarte frumos. Copiii se simt extraordinar, nu mai zic. Dacă o să pot, o să vă filmez un pic și mai târziu să vedeți. Dar, da, în mare parte chiar e foarte, foarte frumos. Și vremea, foarte faină, am prins foarte frumos, deși arăta că ar ploua. Chiar și apa mării e călduță așa, nu e extraordinar de rece. Astăzi este ultima zi la mare și vreau să spun că suntem super, super fericiți, super încântați de cum a fost aici. Curat, liniște, o zonă foarte bună pentru familie, într-adevăr. Adică toate review-urile alea de pe YouTube chiar sunt pe bune când zic că este o stațiune de familie. Și da, în principiu dacă știi ce ai nevoie și ce vrei, ești foarte bine. Pe cazare, pe mâncare, pe orice. Trebuie doar să știi să-ți organizezi un pic timpul, în rest, cred că poți să faci foarte multe lucruri și să te bucuri de ce e aici. Așa că cred că o să revenim cu siguranță, pentru că ne-a plăcut. Fiind ultima seară, am zis să mă aranjez un pic înainte, așa că ne odihnim un pic, după care vrem să ieșim la o plimbare. Da, și să vedem ce mai este de făcut, de văzut, de încântat copiii. Wow. Și pe balcon, acum o filmez pe balcon. Lumina e super, super bună. Ador. Sincer, mă gândeam să nu mai țin bretonul, să-l las să crească ca înainte, să pot să-l fac ox, așa. Dar nu-mi displace, îmi place. Îmi place foarte mult, parcă a început să se așeze și mai bine ca atunci când l-am dus proaspăt. Așa că, nu știu, voi ce ziceți? Chiar mi se pare drăguț așa, chic cu el. Și nu mai durează o veșnicie să-l fac cu peria sau așa, pur și simplu bag repede feonul, un pic peria de la feon și cam asta e. Poate o să încerc să mai filmez un pic și pe drum așa, când ieșim puțin mai târziu, ca să vedeți și voi un pic mai multe. Să prind în vlogul ăsta, aș vrea vlogul ăsta să fie special pentru vacanța asta, pentru eforie. Nu că ne rămân și nouă amintiri și așa vedeți și voi exact ce este pe aici. Și da, cam asta este ultimul cadru de pe balcon.
Să nu vă speriați de mine. Mă scuzați, încerc să mănânc și eu niște nuci de ceva timp și na, având aparatul meu puțin mai greu, dar asta e. Vreau să vă arăt lucrul meu pe care l-am încercat cumva, nu știu, am avut așa o viziune înainte să încep și îmi place foarte, foarte mult cum a ieșit. Ce părere aveți, vă place? În special pentru festival, am gândit că ar fi potrivit. Bine, aici am o vestă. În principiu, partea asta de sus mă interesa să văd cum iese și mi se pare foarte, foarte drăguț. Pentru mai multe clipulețe și filmulețe cu acest look, vă invit și pe pagina mea de Instagram, Sandra Buică, unde o să postez mai multe. Pentru că vlogul de la mare s-a terminat așa, efectiv, dintr-o dată. Vreau să fac aici încheierea și să vă spun că vă mulțumesc că ați stat până la final cu mine și de data aceasta. Și dacă nu v-ați abonat încă canalului meu, vă invit să o faceți pentru că este absolut gratuit. Și noi ne vedem săptămâna viitoare la un nou clip. Peace!